Bună ziua, oameni buni, bine ați venit la un nou înainte să dăm start clip, haideți să strângem 25 de like-uri la clipul acesta, dacă nu mai fac videoclipuri. Și înainte să dăm un match, avem aici ceva coinuri. Dacă filmează perfect. Avem aici ceva. Un spin. Și un tag. Și asta de hello. Bun. Ieri am jucat, am avut 12.000 de coinuri. Dar la special am dat aici, am dat la ăsta cu 10.000 și am pierdut. Și am mai avut 1.000. Și am avut 12.000, trebuia să am 2.000. Bun. Și avem aici, nu mai avem nimic aici. Așa. Hai să dăm la spin, că avem un spin aici. Bun, am revenit. E bine cu 1000 de coinuri. E bine. Nu am atâția bani. Adică am, dar pot să mai am 465 de coinuri. Avem aici un box, hai să-l deschidem. Un box legendar. Și, mamă, 2100. Nice. Vede încă una. Și pot să-i dau în loc la antique. La tacul ăsta. Hai să punem ăsta. Start unlocked. Hai să vedem dacă filmează. Bun. Și apropo, ieri am dat unlock la Lisbon. Am primit ceasul ăsta. Spuneți-mi în comentarii ce se întâmplă când primiți ceasuri de astea. Sau ce îs. Cred că un fel de ceasuri. Dăm motoră pe ăsta. Nu m-am pierdut bani. Să vedem. Are un japonez sau ce e ăsta? Haide. El e primul. Ai, ce este? Din prima băgată. Mai știu deja că ești cu jumătățile. Că ești cu jumătățile. Ești cu... Ești cu jumătățile. Haide. Ce te iază? Mamă, ce le bagă ăsta, deci că e pro player. Haide. Strângem la clipul ăsta 25 like-uri. Și să nu uitați de subscribe. Haide. Ce faci asta? Stătea și el pe gânduri. Da, cât se bagă de astea. N-am apucat să prind pe filmare.
M-a băgat. Iar stăm. Zici că eu ai. Hai, dă cobaj, hai, dă. Na, lasă-i trece timp. Să vezi că le bag. O bag și pe asta și rămân cu astea în palmă. Și pe aia bagă și o neagră. Și m-am dus. Da, gata, am pierdut deja și acum. Nu mai are rost să mă mai trofoc. Hai, bre, cobaj dacă e, hai, cobaj dacă e. Na. Și am rămas și cu toate bilele pe tablă. Ura! Mi-a luat toți banii. A luat toți banii. Hai, domnule. Nu plec până ce nu termin. Patricia. Hai, de start. Nice, fix ce ziceam eu spre mine. Man. Să fiu cu jumătățile. Ha? Ați văzut și voi? Eu eram primul, eu am șutat. Și tot ea. What? Și tot bilele alea. N-a băgat niciunul. Știm care e mai ușoară de băgat. Asta sau asta? Stai așa, ca să analizez. O, fai de tacule. Trebuie să mă grăbesc. Mă, cum le învârt. O bagă pe asta. Bagă pe asta. Sau pe asta, sau pe asta, sau pe asta. Sau chiar pe asta. Atât eu... Păi nu mi-apare tacul. N-am băgat niciuna. E bug. Acum. Hai, bag o dată una, că deja m-am plictisit. I-am fixat, ziceam cu bagă. Tot cu jumătățile sunt. Da, așa, din schemă. Da cu schemă, hai, da cu schemă, să vedem cum îmi bagi. Da, ce bine mai pus să stai. Ia, pot să bag pe asta. Era aia. Las că măcar am băgat de aici. Bagă să vedem cum îmi place. Numai bine pentru mine. Cum mi-ai pus-o aici?
M-a încurcat bilele. Să vedem dacă filmează. Cum a băgat-o pe aia? Da, mai stăm. Mersi, mersi, da și da mea și tata. Lumea numai bine. Hai că e random, eu nu mai stau. Ce? Da, am băgat prima dată de-a mea. Hai, dă-și off. Hai, mersi, mersi. Unde să-mi iau până asta faza? Aici. Perfect. Le dau așa lente. Vedem dacă putem băga pe asta. Perfect. Nu, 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 nu intra. A intrat. Trebuia să dau totuși mai încet. Deci uitează așa. No. Dă încet ca să intre așa. Intră. Finally. Și azi că e bine. Perfect. Și acum să vedem cum îmi bag pe asta. Haide, și-am pus-o perfect. Și pe asta o bagă. Uitați-vă cum o bagă. Bravo, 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 bravo. Fix asta vreau. Mulțumesc. Da. Mai zic nimic, am pierdut. Cum le-am băgat pe amândouă. Așa, bun. Punem asta așa. Am băgat-o plină. Ce m-a bătut atunci aia. Să băgăm tot asta. Îmi tace. Virează. O fi, eu o să o bag pe asta, na. Așa. Bun. Hai că tot eu o să. Deci dădea mai încet. O băgăm. Mai dă și șutează așa. Nu nimerești. Nu mai zic nimic. Nu mai zic efecte și nimic. What? S-a învârtit neagră. Bun, cum le bag eu pe ăsta, știi? Asta e faza.
bravo, i-am băgat de ei. În loc de a azi dăm cu un baj. Mă, pe asta poți băga. Hai. V-am zis că pe aia bagă. Bun, e rândul meu. Dau tare să vedem ce se întâmplă. Da, încet. Încetișor. Da, cum le bag pe astea alte astea. Haide. Ia. Haide. Nice, da. Victory. Am făcut și eu ceva bănuți. Avem aici un box. Nu avem nimic. No thanks. X, no. Bun, cam tot și cu acest episod și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! Nu uitați să apăsați butonajul de like și subscribe și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!